sala de repetiții. La Radio Trainet Florian Pitiș. Eram fost tare supărat, prietena, eu m-am certat. Ei, n-a fost nimic concret, acum am mic eu regret. Nu-ți m-am simțit ca un tâmpit, credeam că sunt pe-un drum greșit. La serviciu când m-am dus, șeful era cu fundul sus. Tare m-am certat, apoi demisia mi-am dat. De toate eram tare scârbit, simțeam că sunt pe-un drum greșit. Acum direct îți spun, am făcut un lucru bun. Clipa în care am plecat, de regrete n-am fost măcinat. Ei, planul atent eu l-am gândit, ca să n-o iau pe-un drum greșit. Să plec în alt oraș, ca cu o geantă de voiaj. O să-mi iau și un alt servici, mai bine plătit ca cel de aici. Eu că sunt foarte pregătit, deci n-o să o iau pe-un drum greșit. Sala de repetiții la Radio Trainet Florian Pitiș. Este sâmbătă, este ora 13 și ne aflăm la sala de repetiții alături de invitații noștri Marcian Petrescu și Mihai Tacoi. Bine ați venit! Bună ziua, bună dimineața, avut de prânz, de ce? Ora? Da, e ora 13 de prânz acum, să vă fie de bine dacă v-ați așezat la masă. O să încercăm să cântăm acustic, să nu speriem lumea, să nu ne sară chifteaua sau supa din farfurie. Așa. Vă mulțumim frumos de invitație, am mai fost aici acum vreo 2 sau 3 ani, nu mai țin minte când am avut. Mai mult 2 ani. Da, cu trenul de noapte și ne-am simțit foarte bine. Aceeași echipă foarte bună la sunet, așa că aveam garanția că o să fie totul perfect și pe partea de video, bineînțeles. Și noi ne bucurăm că ați revenit și că ne-ați acceptat invitația din nou. Da, și mai ales pentru că astăzi sărbătoriți alături de Radio Trainet 15 ani. Om, da. Da. La mulți ani, la mulți ani, că asta mi-a scăpat. Mi-aduc aminte de primul moment în 2004, cred că era, dacă nu mă înșeală memoria, în 2004, da. Da, cred că de-abia se pornise treaba. Uh-huh. Subtitulatura de Radio Trainet, mi-aduc aminte când eram atunci cu un trup al Maico Doroja și am venit la Radio Trainet în biroul lui Moțu Pitiș. Era atunci și Sorin Chifiriuc, care făcea arhive. Transpunea totul în digital, era ceva bine pentru perioada aia, să transformi în MP3, era nebunia de pe pământ.
Și știu că a fost o chestie foarte interesantă și ce ne-a povestit Moțu atunci cu, mă rog, toată filozofia din spatele conceptului de radio pe internet. Mi se pare că era una dintre primele chestii care s-au făcut în România, nu da, știu exact. Da, mă rog, bine că tradiția continuă și că munca lui Moțu Pitiș nu a fost vorba aia în zadar, că, pentru că mulți l-au crezut nebun la vremea respectivă, cum adică să te apuci să emiți pe internet când puterea era în FM. Corect, deși... Da, acum s-a întors o dată, acum online-ul e la putere, mă rog, în anumite chestii, dar până la urmă trebuie să le împăcăm pe toate, că internetul, din păcate, n-a ajuns chiar și în ultimul colț de România. Ne adaptăm. Absolut. Și avem răbdare, bineînțeles. Ați venit cu voie bună, cu energie multă. Da, am început într-o notă veselă. Exact. Și ați venit să ne spuneți povești. Absolut, absolut. Spuneți-ne câteva cuvinte despre proiectul acustic Storytellers. Păi, în primul rând, alături de mine, confratele de între ale relelor, bunul meu prieten și coleg și în formația Trenul de Noapte, Mihai Alexandru Tacoi, la chitară acustică și voce. Cel care, bineînțeles, în paralel și în perpendicular în activitatea lui muzicală, cântă cu o trupă care se numește Umbra. Exact. Deci nu face umbră de pământului degeaba. Da? Și noi doi încercăm la fel să nu facem umbră degeaba și suntem în proiectul ăsta Storytellers-ul, care este altceva față de Trenul de Noapte. Este o abordare mult mai dezbrăcată de orchestrația unor piese, mai mult sau mai puțin celebre, mai mult sau mai puțin moderne. Unele piese, cum a fost prima din program, Pe un drum greșit, e compoziție de-a mea, altele sunt de la, mă rog, cantautori moderni, din bluesul modern, alții sunt foarte morți de foarte mulți zeci de ani, gen Sonny Boy Williamson și alții, mă rog, Big Bill Brunzi și cine mai... Vedem ce cântăm, că nu știm exact ce o să cântăm. Care trăiesc prin interpretarea... Absolut, absolut, altfel nu se poate. Bineînțeles. Ce perspectivă aveți de viitor cu proiectul și cu altele, de ce nu? Aici e interesant. Cu proiectul ăsta, nu știu, poate că la un moment dat ne vom hotărâ să facem și să comitem ceva și pe suport, pe CD, că așa muzica asta în general nu se dă la posturile de radio comerciale și ca să o duci pe platformele de streaming nu e chiar cea mai bună idee. Am înțeles că nici ăștia foarte mari nu câștigă foarte mulți bani decât după, nu știu câte, 10 de milioane de difuzări, așa că nu ne băgăm, dar o să încercăm să facem asta. În orice caz, la anul, eu ca artist, dar și trupa Trenul de Noapte, împlinim 20 de ani de activitate. Mulțumim frumos, pe care o să-i sărbătorim în cât mai multe concerte, sperăm noi. Și o să punem și de un album care încă nu știm cum se va numi, habar n-am. Ce pot să spun, asta este, dau din casă o chestie în premieră, este pentru prima oară că spun treaba asta. La anul pe acest album o să marchez a patra colaborare cu un artist străin de top. Este vorba de muzicianul Kenny Neal din Louisiana, Baton Rouge, iar că acum stă în New Orleans, de fapt, și cu care am avut plăcerea să cânt anul ăsta la festivalul de blues de la Tulcea, la The Kiss and Blues, și care a acceptat invitația mea, am legat o prietenie foarte frumoasă și a acceptat invitația mea să vină să cântăm împreună pe una dintre piesele de pe viitorul album, pe care nu putem cânta în seara în emisiunea asta, pentru că nu se poate în formulă de duet, dar o să cântăm altceva de la Kenny Neal. Deci asta este o chestie. Și de acolo o să mai vedem, o să fie un album cu mulți invitați, o să vedem ce o să mai coacem și o să mai bibilim. O să iasă ceva bun. Da, nu am nicio îndoială, mai ales că și o să fie și Mihai cu chitară, o să fie de fapt Trenul de Noapte plus invitații. Exact. Unde vă găsesc cei care vor să vă asculte? Să păi, YouTube-ul pentru cei care, mă rog, nu au neapărat acces la discurile noastre. Trenul de Noapte, albumele se mai găsesc, Drifting Blues-ul pe care l-am lansat anul trecut se găsește în continuare la vânzare și în diverse librării, Cărturești, Humanitas și alte. În general, magazinele unde se găsește carte și muzică de calitate, acolo și au și stand de CD-uri, se mai găsesc și în alte magazine, nu știu în țară care e situația acum. S-ar putea să fie magazine din astea care au și un colț de CD-uri, unele mai dedicate, altele mai generalități, așa.
pe mycd.ro, acolo se pot comanda online. Și, bineînțeles, trăiască Facebook-ul. Bineînțeles. Așa, pagina mea, Petrescu Marcian, Mihai Alexandru Tacoi, pagina lui de artist, pagina formației Umbra, pagina formației Trenul de Noapte, Marcian Petrescu și Trenul de Noapte. Deci, n-au cum, asta deja nu mai e o scuză, n-au cum să nu dea, n-au cum să scape de noi. Deci, corect. Chiar n-au cum să spune, n-are cum să spune cineva că nu ne găsește. Și cam asta e în general. Mihai, dacă vrei să zici și tu ceva legat de treaba asta cu... Nu, nu, bun. Atunci dacă vrei vorbesc... Ai punctat tot. Am punctat tot. Detalii despre, da, detalii despre munca dumneavoastră o să găsesc cei care ne ascultă și pe radiotrainet.ro. Așa. Iar acum vă lăsăm să ne încântați. Da, păi asta ziceam, să cântăm o piesă de la Kenny Neal. Este de fapt piesa pe care am avut plăcerea să o cânt cu el anul ăsta în concertul lui de la The Kiss and Blues. Se numește The Sun I Never Knew. Este poate una dintre cele mai frumoase piese din bluesul modern. Și asta nu pentru că e Kenny Neal, în general, pentru că textul e foarte, mă rog, adânc. Așadar, The Sun I Never Knew. Ok? Yes. One, two. One, two, three. Didn't write. Oh, I even called. If you slammed the door in my face, baby, you know I wouldn't mind at all. Just wanna spend a moment or two. See the sun I never knew. Don't worry. You know I'm not gonna stay. It's too late, baby. Start all over again. So you just can't tell him I'm just an old family friend. Got my eyes. He's got your curly hair.
Well, I can't count the night, baby. The old feeling is there. Just spent a moment or two to see my son I never knew. Hey, baby, the son I never knew. Hey, baby, the son I never knew. Spend a moment or two to see the sun I never knew. Now listen. Sala de repetiții. Asta a fost Sana Neveniu. Să cântăm despre doamne acum, nu? Nu? My baby? Yes. Ok. Asta, stai un pic, să nu greșim muzicuța. Dacă am luat tot arsenalul. Este precum legile rumârfii, niciodată este totdeauna ultima. Nu caut. Așadar, My Baby de la Little Walter via Willie Dixon. All right. One, two, one, two, three. I said, My baby, don't stand no cheering, my baby. Oh yeah, she don't stand no cheating on my baby. Oh yeah, she don't stand no cheating. She don't stand bad midnight creeping. My baby, do little baby, my baby, take it now. My baby, I know she loves me, my baby. Oh yeah, I know she loves me, my baby. Loves me, she don't do nothing but kiss and hug me, my baby, true little baby, my baby. Baby, don't stand no tears in my baby. Oh no, she don't stand no tears in my baby. Oh no, she don't stand no tears in everything she does so pleasing, my baby. Too little baby, my baby. Now tell me. I said, my baby, don't stand no fooling, my baby. Oh yeah, she don't stand no fooling, my baby. Oh yeah, she don't stand no fooling. When she's hot, there ain't no cooling. My baby,
truly, baby, my baby. My baby don't stand no cheating, my baby. Oh yeah, she don't stand no cheating, my baby. Oh yeah, she don't stand no cheating, she don't stand not that midnight creeping, my baby. True little baby, my baby. My baby, true little baby, my baby. My baby, true little baby, my baby. My baby, true little baby, my baby. Sala de repetiții la Radio Trainet Florian Pitiș. Cum spunea Tomiță Caragiu, să mergem mai departe pe firul atât de bogat în sensul al cuvintelor și să căutăm acum în sacul de amintiri o piesă veche noastră. Bineînțeles că nici am prea multe din cauza aia. E vorba de muzicuțe, sunt multe, nu sunt o cutie întreagă. O piesă care a fost, scrisă de un tip numit Blind Willie Johnson, care chiar era orb, adică nu era doar o chestie de marketing, și care la un moment dat a compus în anii 20, a adaptat de fapt un text foarte vechi care se numește Nobody's Fault But Mine. Multă lume a crezut că este piesa asta e compusă de către formația Led Zeppelin, dar nu era cazul, pentru că formația Led Zeppelin a luat foarte multe piese de-a lungul anilor, dar asta n-a fost a lor, a fost a lui Blind Willie Johnson. Și țin totdeauna să spun chestia asta, că este foarte important. Așadar, Nobody's Fault But Mine. Nobody's fault but mine. Nobody's fault but mine. Trying to save my soul tonight. Nobody's fault but mine. My mother told me how to read. Mother told me how to read. Had to read my soul be lost in nobody's fault but mine. Got a Bible in my home. Got a Bible in my home. I don't read my soul be lost in nobody's fault but mine. Devil told me how to roam. Devil told me how to roam. How to roll that lock tonight. Nobody's fault but mine. I got a monkey on my back. Got a monkey on my back. Gotta change my
wakes tonight and nobody's fault but mine. Nobody's fault but mine. Nobody's fault but mine. Trying to save my soul tonight. Nobody's fault but mine. Sala de repetiții la Radio Trainet Florian Pitiș. O să rămânem în, într-un, mă rog, sentimental mood, cum se spune, cât îmi montez eu aici. Când o să vadă lumea, o să se întrebe ce dracu, ce sărăcie este chestia asta. Asta este echivalentul surdinei de la trompeta de jazz. Sună, este o invenție a unui american, de fapt a unui canadian. Să vedem unde avem muzicuța că trebuie. Asta este nici asta. Așa, dacă să fie sfârșit. Și la repetiții. Așadar, o să cântăm Key to the Highway, o piesă de la Big Bill Brunzi, despre țara care, mă rog, într-o perioadă care am inventat, de fapt, fabricarea automobilului pe bandă rulantă și care are una de cele mai, fiind teta mai continentul, are cea mai complicată și mai extinsă rețea de autostrăzi. Pe ea s-a găsit la un moment dat și Route 66-ul, care acum a rămas doar o bucată din motive de dezvoltare cică. Key to the Highway, cu gândul la autostrăzile pe care le vom avea și noi la un moment dat. Așa.
girl. Gonna leave you running. Walking is much too slow. I'm going back to the border. Woman, where I'm better known. You know you haven't done nothing. Got a good man away from home. Over the mountains, I'll be on my way. Gonna run this old highway until the break of day. Oh, give me one more kiss, mama, just before I go, 'cause you know this time I won't be back no more. So long, baby. And now I just might say goodbye. Now I'm gonna roam this old highway until the day I die. Oh, damn. I got a key to the highway, built out and bound to go. I'm gonna leave here running, 'cause walking is most too slow. One. Got a key to the highway, built down and bound to go. I'm gonna leave here running, 'cause walking is most too slow. Alright, let's get the hell out of here. Sala de repetiții la Radio Trainet Florian Pitiș. Asta a fost chitul de haine. Să vedem ce mai pregătisem aici. Să cântăm și în românește pentru cei care au făcut mai multă rusă la școală sau franceză. O piesă despre cât de bine este să ai vecini, ghilimele de rigoare. Câteodată este bine, câteodată nu este bine deloc, pentru că dacă stai la bloc, întotdeauna se va întâmpla să ai un vecin sau mai mulți care, de exemplu, gătesc ceapă prăjită cu geamul închis. Că n-ar deschide și ei geamul să se aerisească, indiferent că e vară sau e iarnă. Sau vecinul dă cu frita aerosol, gândaci pleacă de la el, vin la tine, după care dai tu cu frita aerosol și gândaci pleacă la el. Sau, bineînțeles, dacă vecinul este prieten cu paharul, sticla sau vadra de băutură, vine beat acasă noaptea la două și în loc să urce la etajul lui, nu mai are energie, se oprește în fața ușii tale, se priponește bine cu degetul în
butonul de la sonerie și bineînțeles când ți-e lumea mai dragă și visezi și tu mai plăcut, te trezești că te-ai trezit. Așadar, vecinul de la doi bea cot la cot cu tanti Pușa și când vine beat acasă mai mereu greșește ușa. N-am găsit altă rimă să treci. All right. Yes. Ei, vecinul de la doi bea cot la cot cu tanti Pușa. E vecinul de la doi bea cot la cot cu tanti Pușa. Dacă vine beat acasă mai mereu greșește ușa. Păi într-o noapte pe la două a sunat la ușa mea. Într-o noapte pe la două a sunat la ușa mea. Ia-uzi! Era atât de bea, nici să vorbească nu putea. Atât a putut să zică. Am nevoie la toaletă, atât a putut să zică. Așa apoi pe scară și-a făcut prost treaba mică, vai ce rușit. I-am zis să meargă acasă la copil și nevestică. I-am zis să meargă acasă la copil și nevestică. Dar înainte de a pleca mi-a mai cerut o vodcă mică. Îi dă mirare. Acasă nu știu ce i-o fi explicat. Neveste-si acasă nu știu ce i-o fi explicat. Că l-am văzut a doua zi că avea un ochi mai colorat. Căci vecinul de la doi bea cot la cot cu tanti Pușa. Ei, vecinul de la doi bea cot la cot cu tanti Pușa. Bă, când vine beat acasă mai mereu greșește ușa. Hai să vă greșim. Și acum, astăzi e sâmbătă, mâine e duminică. De obicei, lumea se duce la biserică duminica. Așa ce că e obiceiul. Americanii aveau, mai ales negri, ziceau așa, bă, noi muncim la câmp 5 zile pe săptămână, chiar 6. Așa se întâmpla atunci, în perioada sclaviei. Și, mă rog, chiar și după ce le-au dat 40 de acri de pământ și un măgar, sau un catâr, ca să-și facă treaba, că așa au zis că e bine, de fapt, nu mai erau sclavi, dar tot erau sclavi pentru că trebuia să muncească precum sclavii ca să plătească pământul pentru ce luaseră în arendă.
Și atunci se duceau oamenii la biserică, asta după ce, vinerea și sâmbătă noaptea, stăteau și chefuiau, cântau muzica diavolului, adică bluzul, că așa s-a spus, și despre rock and roll s-a spus așa în America puritană în anul 50, și cântau muzica diavolului, după care și beau, bineînțeles, moonshine, adică rachiu din ala făcut în fundul curții. La noi, în zone se spune pufoaică, dacă nu știați. În alte cazuri se spune săniuță sau alte chestii de genul ăsta. Sau pălincă, depinde acum ce ai. Sau țuica de zalău. Cu cât este mai bine făcută, cu atât se face mai bine la organism în anumite cantități. Când bei prea mult, după aia dimineața ai capul precum damigeana pe care ai consumat-o cu o seară înainte. Și se duceau oamenii frumos dimineața la biserică, duminica, asta bineînțeles, și că să se spele păcatele. Nu știu cât reușeau, că mirosul sigur nu ieșea de băutură, dar mă rog. Asta vă cântăm acum o chestie care se cheamă Steady One No More sau Down by the Riverside. Este o veche piesă de gospel care a fost adaptată în prima dată în mai bluesy, așa, country blues, de către Sonny Terry și Brownie McGee. Și ca să fie treaba extrem de kinky, trebuie să vă spun că Elvis Presley cânta piesa asta în casino la Las Vegas, în templul desfrâului și al pierzaniei, îmbrăcat, bineînțeles, într-un costum impecabil alb cu cristale Swarovski. Asta, dacă e posibil așa ceva, mă rog. Noi o să o cântăm ca pe aia doi, Sonny Terry și Brownie McGee. Adică Sonny Terry fiind eu cu muzicuța și Brownie McGee este domnul Mihai Alexandru Tacoie aici lângă mine. Așadar, fiți atenți. Ok? Yes. Stai așa puțin că... Este o problemă, că și bancul cu țese. Țese cablu de la microfon. All right. Ok, să vedem. Deci, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. I'm gonna lay down my soul and chill. Down by the riverside, study the one no more. Ain't gonna study the one no more. Study the one no more. Study the one no more, no more, no more. Ain't gonna study the one no more. Study the one no more. Study the one no more. I'm gonna stick my soul in golden sand. Down by the riverside. Down by the riverside. Down by the riverside. I'm gonna stick my soul in golden sand. Down by the riverside. Study the one no more. Ain't gonna study the one no more. Study the one no more. Study the one. No more, no more, no more. Ain't gonna study the one no more. Study the one no more. Study the one no more. Study the war no more.
by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. I'm gonna shake hands around the world, down by the riverside. Study the wine no more. Ain't gonna study the wine no more now. Study the wine no more. Study the wine no more, no more, no more. Ain't gonna study the wine no more. Study the wine no more. Study the wine no more. Let's go together. I'm gonna lay down my sword and shield down by the riverside. Down by the riverside, down by the riverside. I'm gonna lay down my sword and shield down by the riverside. Study the war no more. Ain't gonna study the war no more. Study the war no more. Study the war no more. No more, no more. Ain't gonna study the war no more. Study the war no more. Study the wine no de repetiții la Radio Trainet Florian Pitiș. Hai că e bine. Să fie ceva frumos așa. Dacă toți umblăm la sipetul cu amintiri. Noi acum, noi aici adică la repetiții totdeauna te consulți, domnule, o facem mai, păi, repetăm, păi, nu repetăm. De exemplu, am găsit niște informații foarte interesante despre următoarea piesă. Originele sunt prin secolele 16-17, adică odată cu coloniștii care au venit cu Mayflower. Nu se știe exact cine a adus piesa asta. Primele variante cunoscute de pe la finele secolului 19 și începutul secolului 20 și atunci au apărut și primele variante în maniere de blues. Nu se știe cine a compus nici varianta de blues, s-a numit Rising Sun Blues la un moment dat, dar mulți o știu de House of the Rising Sun și nu este compoziția formației Animalele din Marea Britanie, adică The Animals. Este o piesă din folclorul american. Puteți să-i spuneți blues, puteți să-i spuneți folk, puteți să-i spuneți redemption song sau cum vreți. Dar oricum tot House of the Rising Sun se numește. Așadar. It's been the ruin of many young poor boys, and God, I know I'm one. My mother was a tailor, she sewed my new blue jeans. My father was a gambling man down in New Orleans. If I'd listen to what Mama said, boy, I would be home today.
But being so young and foolish, I let a gambler lead me astray. Now the only thing a gambler needs is a suitcase and a trunk. The only time that he'll be satisfied is when he's all drunk. Now listen. Sala de repetiții la Radio Trainet Florian Pitiș. E, și pentru că am ajuns la finalul repetiției, încă o dată pentru cei care ați deschis mai târziu computerele sau da, radiourile. Noi suntem Storytellers Acoustic Blues Project, dumneavoastră cu chitara și cu vocea Mihai Alexandru Tacoi, eu sunt Marcian Petrescu. Și ne-a făcut mare plăcere să facem o repetiție aici la Radio Trainet, la sala de repetiții. Cum spunea cineva, că ultima piesă e cea mai bună, o să vă cântăm o variantă mai scurtă a piesei Room to Move al lui John Mayall, lansată inițial pe The Turning Point, un album legendar din 1969. And it goes something like this.
Alrighty. Ready? One, a two, a one, two, three, four. Now may it seem peculiar, baby, how I think of you. If you want me, darling, hear what you must do. You gotta free me, 'cause I can give the best, unless you know I got a room to move. You know, I got a room to move. Let's go. Sala de repetiții la Radio 3 Net Floian Pitiș.